Psalm 23. Der Herr ist mein Hirte, mir wird nichts mangeln. Er weidet mich auf einer grünen Aue und führt mich zum frischen Wasser. Er erquicket meine Seele, er führt mich auf rechte Straße um seines Namens willen. Und ob ich schon wanderte im finstern Tal, fürchte ich kein Unglück, denn du bist bei mir, dein Stecken und Stab trösten mich. Du bereitest vor mir einen Tisch im Angesicht meiner Feinde. Du salbest mein Haupt mit Öl und schenkst mir voll ein. Gutes und Barmherzigkeit würden mir folgen, mein Leben lang, und ich würde bleiben im Hause des Herrn immer da. Amen. Psalm 22. Gospod pastir moj, ja ne budu v čom nuždatsa. On pokojet menja na zlačnih pažitak i vodit menja k vodem tihim. Podkrepljajet dušu moju, направляет меня на стези правды ради имена Своего. Если я пойду и долиню смертной тени, не убоюсь зла, потому что ты со мной. Твой жезл и твой посох, они успокоят меня. Ты приготовил предо мною трапезу в виду врагов моих. Умастил елем голову мою, чаша моя преисполнения. Так благость и милость да сопровождает меня во все дни жизни моя, и я пребуду в доме Господнем многие дни. Аминь. Psalmul 23. Domnul este păstorul meu, nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășun văz și mă duce la apă de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărar drept din pricină numele lui Saul. Chiar dacă a fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci tu ești cu mine. Toiagul și noiaua ta mă mânghe. Tu întinzi masa în față protivnicilor mei, îmi ungi capul cu un de lemn și paharul meu este plin de dă peste el. Da, fericire și îndurarea mă voi însoți toate zilele vieții mele și voi locui în casă Domnului până la sfârșitul zilelor mele. Amin. Psalm 23. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures, he leads me beside quiet waters, he restores my soul. He leads me in paths of righteousness for his name's sake. And even though I wander through the valley of the shadow of death, I fear no evil, for you are with me, your rod and your staff are comforting me. You prepare a table before me in the presence of my enemies. You anoint my head with oil, the cup overflows. Surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. Psalm 22. Gospel.